Ding dong, ding dong. Sărut mâna, doamnă, am venit să vă cer mâna fiicei dumneavoastră. Poftim? Să vă cer mâna fiicei dumneavoastră. Pe cum? Doamnă, vreau să vă cer mâna fiicei dumneavoastră. Pe cum, măi, dar tu crezi că dacă ai mâna amputată, poți să-i ceri tu mâna fiicei mele? Nu, doamnă, m-ați înțeles greșit. Pur și simplu... Ei, ce se întâmplă aici? Bună seara, domnule Babalalensius. Babalalensius, doamne, tinor! Babalalensius! Babalalensius! Domnule Băi, așa mi-a venit pe moment, ce vrei. Babalalensius! Băi, cum îți sună? Andrei! Așa mi-a venit pe moment, ce Băi, vrei. zici, Ion, Vasile, Andrei, Mihai, Babalalensius!